Gata, grasul. Și câștigă fără tragere la sorți. De la Ali, în magazine și pe Record Night. De câte carate e ăsta? Hai să vedem, arată. Ăsta, de câte carate e? Argint. Ai argint, nu iau. Ce e ăla, mă? De unde l-ai? 24 de carate. Dar ce, aici ați de firmă, ia să vedem. Hai, candidați-mă, hai. Băi, tu-l fuți. Arată cât ceasul ăla de firmă. Fel, bă, ia și... Arată, bă, cât ceasul ăla de firmă. Mă vede doamna de acolo. Băi, Vrei să stai cu doamna de aici? bă, Nu vrei să... arată ceasul de firmă, am zis. Ceasul ăla e de firmă? N-ai de firmă e ceasul. Pune aici să vedem la cameră. Câte mii de euro ai dat pe el? Cât? Câte mii de euro ai dat pe ceasul ăla? 6.000 de euro. Păi ia pune la cameră să-l vedem. Stai așa. Bă, să vede ce e, Rolex original, nu? Wow, mă auri acolo. Dar ține la așa să-l vedem așa, așa. Mă auri. Da, e Rolex original ăsta, bă. Ești bărbat, mă. Mă auri. Da, din singură, ai? Ai din singură. Ia să vedem. Cine a dat de la muzică, mă? Mă auri, ai pe mâna. Bă, ai femeie. Femeie. Mă auri, ai pe Cale, mama Murugoi. Să ne apuce pe amândoi. mă auri, ai pe mână. Bravo. Din partea noastră pentru tine. Aur. Zi acum. Unde stai tu? La frate sau Bă. la Luzi. Bă. Hei, Waki. Waki. Mă auri pe mână, bravo. Și pe cercel, pe nas. Bă, Waki. Aici pe ea. Bă. Zi-mă. Are și un sunat din ăla de aur. Uite aici, așa, bravo. Ia-ți o colindă. Ia de aici, ce aur, ia uite aici. Ia, cântă câte ceva din gură, știi să cânti? Da. Hai că eu țin compania, hai. Te iubesc de mult. Cântă. Nu, după ce cânti. Bă, cânti? Dai? Da. Nu, cântă. Hai. O cântă. Aia, dar eu te iubesc de mult. Hai să vezi, te iubesc, te iubesc. Pentru nevastă, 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 nevastă. Merge și mi-ai părăsit curvă, curvă. Și-ai plecat din cu amant, amant, amant. Ți-ai găsit, te-ai beroc, alta boșcoata boșă. Hai găsit un calta boș așa, bari, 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 bari. Ha avut un bari, baro, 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 baro. Ha, gata. Hei, Dați-ați. Dați-ați. Nu mai pot, gata. Mai un dans. Eu ți-am zis să cânti aia, dar eu... Bă, mai un dans. Bă, Waki, mai un dans. Unul singur. Nu mai pot. Păi de ce? Hai că acum te filmez, bă, câta, bă. Ia, hai să te vedem acum, hai. Deci, bă, cămașa. Hei, Fă-o, mă. cătide! Waki. Bă, Waki. Bă, nu așa! Bă, ce faci, bă? Te văd de gută, te lansează. Nu Nu vrei să dansezi cu guță? Nu vrei să te lansezi de guță? Lasă, lasă. Nu mai vrei? Va mai trece o vreme, vor mai fi cuvinte, ochii mei vor plânge. Doamne, ce? Bă, dar unde stai în reșța? Bă, Waki. De unde e talangaia? De la ce oaie? De la ce vacă ai furat-o? Hei! Năciules. Bă, dar unde stai în reștea? Tu am auzit că ești bazat în reștea, nu? A, bă. Bă, n-auzi. Danilă Prăpeneac. Bă, lăsați-l cât să vorbesc cu el. Unde stai în reștea? În America, la Reșța. O scămpar doarme, mă. Ce? O să cea mai șmecher din reștea. Are vilă și piscină. Năciules. Bă, n-ai vilă și piscină. Dacă ți dea aur clopotul ăla, îți mai pun. Nu-i! Îi deau. Hale, zbule, mamă. Hai, spune, mamă. Spune, mamă. Bă, unde stai, mă, în reștea, mă? Așa e când ai mamă și tante când acolo acasă copii, m-a batut rușă. Eu bătut rușii. Bă, dar tare să te ții, mă.
Mai ce capul meu. Mai ciules. Paciules. Am mai știi te pe ea. Păi băut deja 4 pahare, mă. Mai pun? Mai pun? Mai pun? Mai pun? Domnul să binecuvânteze. Cum îl cheamă pe la română? Ți-o prinde o gustica, că te bate gustica. Îi dă. Maria, că te-l tu tamușerul, na? Cu ce? Primo! Dă-i de ochi, uite, unul la ușă și unul aici. Uite, cine e spatele tău? Dă-i de Ca ochi. zona cu ochii. Negras, Ricardo, che me așa mal de star cioro. Unde e Romina? Michele so cioro, Ricardo, dă-mi spațiu, mamă. Ei, ochii. Săracul, mă, omul. Unde stai? N-are nicio femeie. La Resta, unde stai? La blocul 800, acolo-s numai bulangii. Nu? Nu? Ai apartament acolo, nu? În blocul 800. Dar îți bulangii acolo, în blocul 800. Ei, Oachine. Dar dacă n-ai, m-am dat tu, Hancul. Bă, dar mă ascult câta? Dar cu cine stai acolo în apartament? La blocul 800? Gagică sa. Cu gagică ta? Are mașină, nu? Mamă, să-i făcut asta. Hă? N-are mașină. Păi de ce? Păi și gagica unde ți-e? Ce greu pescatar. Prietene, gagica unde e? Gagica ta unde e? Păi ai avut gagică, nu? Ți-o luat banii, ți-o luat tot și-o plecat, hă? Hă? Nu? Ha, mă. Ia, stai așa că acum să te gândești să dansezi, ia, fii atent, ia, uite. Ia la el, ia. Nu te niciunul sus, mă. Dar ce ai pe cap? E, nu, ai floare. Te-ai născut. De ce ai supărat, mă? Că n-are o gagică. Vrei să mai te filmezi? Oachi, mai te filmezi? Păi de ce? Da, gata, lasă, gata. Nu vrei pe ăla, pe youtube.com.ro? Nu vrei? De ce? Cuguță. Te vede femeia, hă? Ha? Ei, Oachine, de la blocul la 800. Stau numai bulangii, nu? Nu. Oamenii nu văd. Dar și bulangii, nu? Auzi, cu cine doar? Dar gagicul ăla tău, mă, îi mirești sa. Nu mai. Au plecat în Anglia. Și pe tine te lăsat? Ai văzut că te-o părăsit? Păi tu de ce nu te-ai dus? Stai. Te ia și pe tine, nu? Dar acolo în blocul 800 aveți tot ce vă trebuie, nu? Apă caldă, tot. Hă?